Campania electorală pentru Basarabia a trecut prutul. Astăzi la Chișinău și-a lansat oficial candidaturile consilierul prezidențial Eugen Tomac pentru funcția de deputat în Camera Deputaților Parlamentului și Viorel Badea, președintele Consiliului Național pentru Românii de Pretutindeni, pentru funcția de senator. Ambii sunt membri ai Partidului Democrat Liberal din România. Susținuți de un număr impunător de parlamentari români și europarlamentari, cei doi candidați au lansat un program de guvernare foarte solid, care se referă direct la unitățile românești din întreaga lume. Credem că este foarte important să subliniem că suntem singurii care susținem redobândirea cetățeniei române printr-un document asumat al partidului și de asemenea avem o lege care va reglementa raportul românilor de peste hotare în relația cu patria mamă. Noi ne adresăm tuturor celor care în primul rând se simt români, în al doilea rând sunt români, în al treilea rând sunt cetățeni români. Sper ca în cel mai scurt timp să reușim să redevenim ceea ce am fost, adică un singur neam în două state. Printre personalitățile notorii care au venit să-i susțină pe cei doi candidați se numără și fiica președintelui României, Elena Băsescu. Cunosc foarte bine pe Eugen Tomac, am colaborat în nenumărate rânduri cu el și îl voi susține necondiționat în realizarea proiectelor sale, care, după cum știți și dumneavoastră cel mai bine, vizează susținerea tinerilor basarabeni. Noua legislație electorală din România presupune că în cadrul alegerilor din 30 noiembrie în Parlamentul de la București vor fi aleși reprezentanții ai românilor de peste hotare. La 30 noiembrie la Chișinău vor fi deschise două secții de votare în incinta Consulatului României din strada Grigore Ureche 2 și câte o secție de votare la Ambasada României, strada București 66/1 și secția consulară din strada Vlaicu Pârcalap 39.